Iată noi din nou, dragilor, la întâlnirea cu Profu Online. Lipsește Adi, să știi, să vă înțelege că Adi lipsește, pentru că ar fi zis eu, cum meu, bine ne întâlnim la ieșiții de matematică, s-a pot spune, la societate, e o formulare lui. Da, am ajuns în fuga cea mare, vin de la București, v-am povestit când am urcat pe scări, m-ați monitorizat pe traseu, în fiecare clip unde mă aflu, dacă ajung la timp, n-am ajuns la timp, cum și vă observați. Da, oricât m-am străduit eu, n-am reușit să ajung. Dar am o veste foarte bună. Iată ce s-a întâmplat. În perioada alegerilor, eu am făcut o serie de filmulețe, dacă ne-ați văzut acolo, pe prima pagină, da? Cu invitația pentru a vota și a nu conta. Atenție, așa am formulat acolo. Exact. Votați și nu contați. Eram înnebunit de situația grea în care fi ajuns dacă ar fi ieșit poarta. Acum am fost este și un filmuleț în care mulțumesc tuturor celor care au votat și n-au contat. Și am zis, părinți, bunici și frați, ați mers la vot și n-ați contat. Le-am mulțumit foarte clar pentru toată această bucurie care ne-a produs-o nouă. Și el stând la băiat, am fost pe la Cristi, stând așa, mă aduc cu ochii la televizor și văd o secvență prin care doamna Iohannis, profesor fiind de engleză, își exprima intenția, prima doamna țării, își exprima intenția de a conduce niște proiecte, sigur, nu în alt domeniu, ci în învățământ. Și se întreba, probabil că o să vor fi niște momente de acestea favorabile în care niște idei care o să apară din teren și să le poată pe loc. Să atunci pe loc. Am gândit la următorul lucru. Știu ce am de făcut. Aveam la mine două pachete de DVD-uri, unul de matematică și altul de apicultură, și am mers la Cotroceni. Deci am ajuns la Cotroceni, acolo la poarta aleului, cum se cheamă, acolo unde mai fusesem de foarte multe ori. Dar trebuie să spun și un lucru. Că am fost îndemnat să fac chestia asta, în afară de faptul că am văzut pe doamna Iohannis la televizor și de faptul că ieri m-am întâlnit cu domnul Onaca, fost consilier de la Cotroceni al lui Băsescu, și care mi-a spus așa, domn profesor, ați venit de atâtea ori pe timpul Băsescu la Cotroceni. Acum, în momentul de față, nu vă mai poate ajuta Băsescu cu nimic. Corect. Deci, dacă vreți să faceți, să conturați, eu v-am urmărit, deci știu exact. Acum e indicat să mergeți la Cotroceni. Este acolo un om, este profesor. Corect. Și este o șansă foarte mare ca acest proiect al dumneavoastră cu învățământul să fie luat în seamă și să fie o șansă pentru toți elevii acestei țări. Da. Și atunci, repet, m-am dus acolo, le-am prezentat la registratură acolo, la două doamne, după ce, am stat de vorbă cu cei la intrare, nu se poate intra așa oricum, așa, mi-am spus cine sunt și ce vreau să fac, am avut revista de apicultură la mine și le-am prezentat-o, vreau să mergeți aici, nu ne spuneți, dar noi nu vă putem ajuta. Nimic. Am stat acolo de vorbă. În sfârșit, am dat cele două pachete, m-am adresat doamnei Iohannis în ideea că va fi de acord să putem începe o colaborare în acest domeniu. Atenție, tot ce am eu construit pe internet se ridică la peste 1000 de ore de matematică și în jur de 700-800 de ore de apicultură. Dar de matematică peste 1000, plus cele care sunt. Sunt 400, aproape 400 da, de lecții, la care sunt în medie câte două ore. Deci în medie de câte două ore. Asta înseamnă 800 de ore, cel puțin. Iar pe videomanuale sunt 18 ore, fiecare videomanual conține 10-12 DVD-uri, a câte oră și jumătate fiecare, deci 15 ori, 18, în jur de 270, aproape 300 de ore de filme și cu 8, deci 1000 și ceva, peste 1000 de ore. Iar numărul
orelor filme, numărul de ore de film pe care, care se va afla, vor crește de la o zi la altă. Eu îmi doresc foarte tare ca președintele să poată ieși să spună pentru egalitatea șanselor, pentru că acum au doar un număr mic de copii, un număr limitat, acei care dau din întâmplare. Da. M-au sunat, vă spun și acum, când mergeam pe stradă, venim spre Bacău, m-au sunat părinți, o mămică bunoară, care, ca tine, Mihai, era foarte tare frământată de ce face cu fica ei, chiar în clasa așa să se afla, întâmplarea face. Și i-am spus, uite, la ora 5:30 astăzi, okay. Am zis eu că încep, dar uite, sau 6:30, doamna respectivă, sper că, din primă, nu știu de pe unde, pe București, sau Alexandria, nu știu de unde. Cert este că i-am zis, urmăriți lecțiile acestea și multe lucruri veți avea acolo. Îmi cereau și niște informații despre apicultură. În sfârșit, chestiunea este așa. Domnul președinte, mă adresez spunându-vă, poate la vremea acesta, în momentul acesta, aceste pachete de DVD-uri sunt chiar pe biroul dumneavoastră, așa mi s-a promis de la Restapur, că vor ajunge pe linia scurtă. Da? Și sunt chiar acolo. Sper că să ajungi să le vedeți, să vedeți, nu neapărat să vedeți filmul, doar ideea în sine. Dați pe Prof Online, intrați în pagina mea și acolo veți vedea niște lucruri spectaculoase. Este păcat. Chiar am și scris acolo. Cred că poporul ăsta a avut o șansă prin venirea dumneavoastră la Cotroceni, ca președinte, profesor fiind, iată prima doamnă tot profesor, este o șansă ca să punem la baza întregii societăți tot ce este mai important. Adică orice s-ar încerca nu va fi sortit prin zbânzii, pentru că școala trebuie să fie pusă la baza societății. Școala, dacă avem bune de calitate, atunci toate domeniile vor fi, să spunem, calitatea umană va fi îmbunătățită în toate domenii. Medicină, justiție, poliție și așa mai departe. Nu mă întind acum să vă conving pe chestia asta. Deci, ce îmi doresc foarte tare, să ieșiți și să spuneți că există Prof Online. Doar atât. Și haideți să vă spun, domnule președinte, un lucru concret, clar. Așa cum am putut influența poate un număr de votanți, de cer tuturor care v-au votat să trimite e-mail-uri la Cotroceni, dragilor, toți cei care ați votat pe președinte, trimiteți e-mail-uri și rugați să facă acest lucru pentru voi. Pentru că toți aveți copii, aveți nepoți, sunt în școală, vor urma în școală. Sigur că eu am avut neșansa cât am mers la președintele Băsescu, nefiind un om sensibil pentru școală. Asta a fost neșansa mea, pentru că el a spus, când a fost elev, nu mă frământa să fiu pe prima poziție, un 7 acolo, dacă luam, era foarte bine. Dar nu așa se face. E vorba de oameni performanți în toate domeniile. Deci de ce trebuie să primim școala pe primul loc? Așadar, sunt cel care vă cer asta și le cer tuturor să trimiteți e-mail-uri spre președinție ca să-l puteți convinge pe președinție că cei care m-ați accesat și știți despre Prof Online, priviți cu foarte multă bucurie tot ce fac eu acolo. Matematica, făcută cu Prof Online, arată cu totul altfel. E camera, dulce camera, chiar îmi spune cineva. Da? Deci, și domnul președinte, iată-mă că acum, în loc să mă apuc să fac matematică, așa cum știu, acești copii care am în față, n-am hotărât să-i filmăm, îmi cer să fac fizică. Profesor de fizică fiind președintele țării la bază. Nu știu ce să fac, habar n-am, dar am curaj să mă apuc să fac fizică. Acum, după 45 de ani de clasa a șasea, sigur. Eu nu vă spun că la fizică am fost un foarte, foarte bun elev. Deci, în liceu eram cel mai bun licean, să spunem, la fizică. Pentru că, și cu asta am să vă povestesc, profesorul meu de fizică era formidabil. Formidabil în sensul în care sesizase partea practică a mea. Fermenul fizic eu pripăiam ca elev. Deci pe el îl șocaseră chestia asta. Nu s-a mai întâlnit niciodată în toată activitatea lui cu un copil care avea atâta finețe în a sesiza fenomenul fizic. Eu nu intrasem în blanceu de podul Turcul acolo, pe prima poziție, și toți se întrebau, ce-o fi, e un fenomen, ce se face ăsta în sfârșit. Și
în timp ce preda, se uita numai la mine și aștepta să-i dau ok-ul. Dacă se continui sau nu. Dacă eu nu eram chiar convins, era un semn de întrebare că s-ar putea spune și nu se lucruri greșite. Până în clasa a 10, vă spun, asta este perfect, cum să spun, ceva care mi-a rămas probabil mai și influența ca profesor. Omul acesta, Roșca se numea, Gheorghe Roșca, a fost director foarte mult la ajut, multă vreme, acum este la pensie. Vă salut, domnule profesor, nu v-am mai văzut de mult. Sunt chiar emoționat când îmi amintesc. Mai trăiește, nu? Da, trăiește. Am vrut să-l întâlnesc într-una din zilele, acum vreo 2 ani de zile, și l-am am descoperit că plecase în Anglia, este la fiica sa. L-am prins în momentul acela, ca fiind plecat, să zic așa. Ei bine, ce face profesorul ăsta? A făcut din mine un om, cum îl și vedeți. La un moment dat, în clasa a 10-a, îl surprind cu o chestie, și acum mi-amintesc ceva cu la fluid, ceva stratul superficial, o chestie formidabilă, de filoțe. Și l-am surprins făcând o greșeală. Și atunci n-am răbdat, n-am avut putere să stau în banc și am zis, stop, nu-i bine. Și el a amuțit, dar a amuțit toată clasa. Deci a fost un moment de șoc, pur și simplu. Și am spus, uitați, ăsta este fenomen. Așa, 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 i-am dat explicații cum le simțeam eu. Și el, toți în clasă au simțit nevoia să intervină în favoarea profesorului. Și a spus, stai mă jos, te-ai găsit tu acum deșteptul clasei, să nu știu ce, și nu știu cum să intervii, ca să-l poată scoate din momentul greu. Eu am plecat direct la catedră, m-am dus la el și am stat 10 minute, până 10 minute de vorbă, și a explicat în vacarmă acela imens, și el zice, liniște! Când a înțeles bine fenomenul, liniște! A avut dreptate. Îi mulțumesc lui Ursu că a intervenit. Am predat ani de zile greșit. Ei, da. Da. De acum promit, după observația făcută, că să fac așa cum mi-a spus el acum. Vă spun că acel moment a fost spectaculos. Pentru mine, profesorul din mine a păstrat amintire perfectă și ori de câte ori mi s-a întâmplat așa, și mie la rândul, când o idee, o soluție n-am găsit-o și a venit și era una mai bună chiar uneori, pe aia am scos-o în evidență și pe mine am făcut-o praf. Deci, senzația, sentimentul acela care am simțit eu și poate ați văzut când într-una din lecții am avut un moment de nesiguranță, nu vedeam, eram obosit, așa am explicat. Exact. Am venit și am colaborat împreună și am încercat să facem problema fără să am niciun complex. Corect. Pentru că este uman să se întâmple așa ceva. Este corect să întâmple. Bună dispoziție, toate lucrurile. Sunt momente, mai ales când te apuci la prima citire să faci problema, este un risc foarte mare. Așa. Ei bine, din clipa aceea, profesorul Roșca nu m-a mai socotit un elev. M-a socotit colaboratorul lui. Și, domnule președinte, ce vă spun este spectaculos. El mă căuta pe hol când nu aveam ore. Și spunea, uite-mă, știi ce? Aseară m-am chinuit cu o problemă din gazeta, în matematică. Era o gazetă de fizică-chimie, la vremea aceea, nu știu dacă mai este gazeta asta. Și nu mi-a ieșit. Vrei să te uși tu la ea. Și eu, să fie avut teză, să fie avut orice, a doua zi, nu mă mai interesa. Eu stăteam acolo pe problema aceea, nu toate îmi reușeau. Dar era imensă bucuria aceea când o problemă în gazetă îmi reușea și mă duceam la el și spre uitați așa, a făcut aici așa. Da, ești mai bun ca mine. Deci eu strângeam mâna, spunea, ești mai bun ca mine. Asta a făcut din mine un om corect, cinstit, cu elevul. Că nu poți minți elevul. Dacă tu nu știi ceva, n-ai cum să spui că știi treaba aceea. Și nu ai cum să-l convingi. Deci din clipa aceea am învățat că este o calitate imensă a unui profesor de a fi corect și cinstit cu el însuși. Și cu elevul. Pentru că elevul nostru, cum se spune, stăpânul nostru. Eu, fără elev, ce aș face? Unde aș fi? N-am nicio șansă ca să mă manifest. Ei bine, așa am evoluat, deci sub această... Și când profesor m-am trezit, am avut bucurii imense în direcția asta. Olimpicii aceia, 17 premii naționale, se explică prin această atitudine.
De foarte multe ori când mă aflam cu ei la lucru, erau colaboratorii mei. Și le spuneam, bă, cine găsește soluția? Strânge mâna celuilalt. Asta e problema. Ați reușit și cu ăștia de vin la domnul profesor să ne să-i facem, măcar pe vreo unul olimpic, da. Să reușească proful online să scoată olimpici. Bă, da, dar în momentul de față sunt mii și mii de copii care merg numai pe mine. Eu v-am rugat să încercați să mergeți pe film și să vedeți comentarii, copii care spun, v-am întâlnit, domnule profesor, am reușit, am luat bacalaureat, am luat capacitate, am luat tot. Asta da. Da? Dar mă gândeam așa da, la olimpic. Da, la olimpic, sigur că da, acolo spune o chestie de finețe, de lucru foarte sus, foarte sus. Aseară am făcut videoconferință cu americanii, cu copiii mei. Eram în apartamentul fiului meu și ne-am întâlnit de dincolo de ocean, aflându-se în state, nu fiica mea și cuginele meu, și acolo cei doi copii al lor și cu soția, în partea cealaltă, a fost un spectacol așa de întâlnire, încât nepoțelele, cea din București și cea din America, spuneau, zice, dar când ne întâlnim? Că așa ne mințim acum. Că să ne întâlnim, să ne tipăim. Nu așa. Adică cele două verișoare să se întâlnească. Și aminteau că acum vreo de ani s-au întâlnit în 2012, au venit americanii în România. Ce să vă spun? Trăiesc bucurii peste bucurii. Okay. Să ajungi la Microsoft, să stai în companie, să stai de vorbă, să-ți vezi ginele și fica care au în subordinea lor în continuare echipă, fiecare în parte, fiecare acum puși în situația să-i evalueze pe cei de subordine. Ginele meu este cel care lucra la acest mare proiect cu Brățara, de v-am văzut, ați văzut acolo. Ia de la ce au lucrat foștii mei olimpici. Domnule președinte, eu am reușit. Asta vreau să spun. Am reușit și pe reușita mea, vreau să putem mișca lucrurile în învățământ. De aceea am speranța că tot ce am spus acum poate fi verificat și de dumneavoastră ieșiți și spuneți, există profund online. Atât vă cer. Și după aceea vom vedea ce mai putea face. Dar o perspectivă imensă se poate. Poate fi tradus acest blog în engleză, în engleză, în germană. Mă sună oameni din Germania, din Austria și îmi spun așa. Ce bine că ești profesor. Iată, eu nu sunt copiii mei nu sunt vorbitori de limba română. Dar eu, care am trăit în România, știu limba română, te înțeleg pe tine și le explic copiilor mei. Păi, domnule președinte, putem face asta? Direct traducând noi și existând varianta în germană, varianta în engleză. Da? Acolo, în state, așa, puteți vedea, am și scris pe hârtiuța aceea, Prof Online în 2014 în SUA, și acolo veți vedea lecții făcute cu copii de celor de la Microsoft, cu fetițe de clasa a treia și cu fetițe așa. A șasea, da, sigur, și că ne-am schimbat atitudinea. Asta vreau să vă spun. Eu nu numai comunic informații, ci și atitudine. Atitudinea față de modul de a învăța. Altfel să se simtă copilul. Și acum să fac și fizică. Haideți la fizică. Da, dragă. Fizică. Manual de clasa a șasea. Da? Ce asta? E manualul sau este o culegere? Da? Da. Ca orice culegere, are o parte teoretică și până să treci la partea practică. Da? Da? Tu îmi spui ei să mă duc la problema asta. Să știi că nu pot face așa miruna, că eu de 4-5 de ani n-am mai făcut fizică, nu mai știu. Asta e, intervine uitat. Și atunci am să fac de la primele probleme, să mă încălzesc și eu, să-mi intru în mână. Da? Ia să vedem ce spune problema. Și știi care e povestea? De foarte multe ori, v-am mai spus-o, luate problemele în ordine, creștem și noi în siguranță, de vom vedea dificultatea problemelor etapă la alta, că dacă mă duc la aceea care ai tu aici pus problema aceea, sfârșesc până spun, nu știu să fac nimic. Hai să vedem. Da? Hai să vedem acum. Greutatea corpurilor, spunești, da? Așa se intitulează. Un corp de formă paralipipedică, adică am pronunțat cuvânt paralipedică. Ce înseamnă? Poți să-mi dai exemplu paralipiped? Da. Zi. Nu mai zi, de exemplu. Cum? Un exemplu de paralipiped.
Dacă nu știm cuvântul, ce înseamnă, dacă nu știm ce înseamnă paralelepiped, un corp sub formă de paralelepiped, nu avem ce căuta problema asta. Cum ar arăta? Dăm un exemplu practic, concret. Două paralele și... Una e paralelogram și altul e paralelepiped. Cutia de chibrit, mă. Cutia de chibrit e un paralelepiped. Și fiindcă am aici ceva care vreau să vă arăt încă o dată, apropo de biostupul meu și de tot ce am făcut, dragilor, îl iau acum și de data. Da? Iată, ăsta este paralelepipedul. Așa arată paralelepipedul. Da? Să-l punem așa să-l bată cu toții. Așa arată paralelepipedul. Dar am ceva la îndemn, n-am putea de chibrit. Dar am stupul ăsta. Stupul ăsta, a profului online, invenția mea, da? Ei, hai să-l pun la locul lui. Nu e așa greu, dar nici nu am mult cu el în brațe. Așa, da, dragilor, asta înseamnă paralelepiped. Ca să desenăm un paralelepiped, ne gândim așa, apropo de talentul la desen. Da? Discutai mai înainte că tu ai probleme la desen. N-are talent. Apropo de chestia asta, fiul meu, trebuie să spun asta, fiul meu, știam, era antitalent la desen. Și eu știam că în clipa în care are desenul, lunea la ala, și acum îmi amintesc perfect, are desenul, toată după amiaza de duminică este ocupată cu desenul. Bietul de el. Se ducea acolo și mă zgălea tot felul, pe aspecte din natură. Tu știi ce cerea, în sfârșit. Tot felul ce cerea învățătoarea mea. Și eu știam că e blocat. O jumătate de zi, lupeam un caiet de desen, foile toate le rupea, plângea, era ce era pe capul lui, nu mai știe. Într-una din zile, nici ne apucăm, eu, hai, trebuie să la desen. Și noi l-am dus, ne odihnim, în sfârșit, și nici n-am apucat să intrăm în camera noastră, că Cristi zice, gata, tata, am terminat desen. Eu eram total șocat. Cum nu terminat desen, mă? De ce ai avut pentru azi? Pentru, ce ai pentru mâine? Aspecte la mare. Și uite, aspectul la mare. Ce avea așa? Nu te zvăscut pentru asta. Deci, o curbă așa, care însemna aici albastru și aici niște dreptunghiuri. 10 îi punem. Niște dreptunghiuri. Eu nebun, eu te spun, ce mă porcări asta? Ce înseamnă asta? Ce e asta? Cum ce aspectul la mare? Tu nu ai fost la mare, dar nu fost la teori. Tată, de ce? Tată, asta e malul, asta e acum apa, albastru, marea. Și aici de trângă și sunt. Aici nu, aici sunt prosoapele. Da. Și oamenii unde sunt, mă? O plecă la masă. Superbă chestie, superbă chestie. Azi, băi, du-te la joacă, e cel mai frumos de semn. Gata, e făcut cel mai frumos de semn. Nu se poate în sus. Cu chestii, cu răspuns de asta. Deci la cât trebuia să facă oamenii să facă chestii, clădiri, nu știu ce, nu știu cum, aspect la mare, îmi spus dumneavoastră singur. Fac așa, dreptunghiurile, prosoapele, le o să pe plajă, o pleca la masă. Da. Să știți că așa era când plecam la masă la ora mesei... Cam plajă era goală, da, și trebuia să fie fiecare prosoape, ce știu. Da. Așa, haide să intrăm în problemă. V-am povestit și chestia asta. Apropo de talent. De inventivitatea. Pe mine mă interesează foarte tare, nu în sine, dezvoltarea, să spunem, și punerea la punctea unui instrument matematic. Mă interesează inventivitatea, creativitatea. Asta fac eu prin orele mele de matematică. Deci, nu ne mulțumim să rezolvăm problema, ci putem să încercăm să pătrundem mintea autorului și să vedem partea cea ascunsă. Așa. Zice așa. Un paralelepiped. Hai să-l desenez aici. Ați văzut cum arată, da? Ceva se vede, altele nu se văd. Hai să vedem împreună. Partea asta se vede. Da? Asta se vede. Ei, aici. Asta nu se vede din spate. Și asta la altă, iar nu se vede și așa ceva nu se vede, da? Nici asta nu se vede. Asta se vede.
Iată, am dreptate? Deci, A, B, C, D, A prim, B prim, C prim, D prim. Deci, se dă un corp sub formă de paralelepiped. Ceea ce aveți în față, de v-am arătat eu stupul acela, trebuie reprezentat într-o formă în plan. Adică reprezentat pe tablă. Noi nu avem trei dimensiuni aici, da? Deci avem numai două dimensiuni. Și reprezentarea asta ce-a însemnat? Că asta nu se vede, asta nu se vede, asta nu se vede. Și acum, e limpede, arată așa, paralelepipedul. Deci la întrebare. Când e ce problema dacă nu înțelegi conținutul, nu te apuie probleme, peste timp. Deci, un corp de formă paralelepipedică are lungimea el de 5 decimetri. Deci, ăsta e el. Egal cu, se zice? 5 decimetri. 5 decimetri. Lățimea de 20 de centimetri. Asta, L, de 20 centimetri. Și înălțimea H, H, asta, înălțimea de cât? De 40 mm. 40 mm. Hai să mergem prost. H egal cu 40 mm. Așa. Nu prea corespunde realității ce a făcut acolo, dar important este că forma apare pe dintre. Știm că este confecționat din aluminiu, deci aluminiu, așa să se calculeze greutatea corpului. Deci G e egal cu cine? Greutatea corpului. Păi, în primul rând, ce e egal cu masa ori accelerația gravitațională? Și accelerația gravitațională mereu e 9,8 newton pe metru. Deci G, voi spuneți că G e egal cu masa ori accelerația gravitațională. Masa ori accelerația gravitațională, orice, da? Da. Dar de ce îmi spune mie aluminiu? Că nu știu de ce. Pentru că masa aluminiului o știm, numai că cum nu avem... Tabelul? Da. Acum, de unde știți masa aluminiului? Este. La internetul, sigur, pe acolo, da? Dar nu, că eu... E un tabel? Da. Dar ce dă în tabelul acela? Mesele lor și sunt foarte multe. Dă masă? Da, la aluminiu, la apă, la toate. Mă gândeam că dă densitatea. Nu densitatea? Nu. Ba da, densitatea. Băi, e altă poveste. Una este densitatea, alta e masa. E densitatea, mamă. Dar densitatea e la... Asta, că nu știu deloc eu ceva cu densitatea. Aveți o legătură cu densitatea, cu volumul, cu masa? Densitatea cu cine e egal? Cu mu pe cu. Masa supra volum. Deci rho, hai să scriu și eu, că nu mai amintesc. Deci rho este egal cu masa supra volum, da? Da. Densitatea este masa supra volum. Dacă dai densitatea, dacă o știu la aluminiu, să stig în tabele, și știu și volumul, aflu masa. Și dacă aflu masa, mă duc și în opinie și aflu că e G. Și volumul e egal cu L la 3, nu? Nu, aici ai lungime, înălțime și lățime. Sigur. Lungimea... E o dimensiune, lățimea e alta. L, lățimea e alta. Dar tu te-ai spus L la 3, ce e cu L la 3 asta? E pătrat. Păi, L la 3, pătrat. Dreptunghiul? Am uitat. Atenție multă! Uite ce faci tu. Înveți niște formule mecanice. Da? Și asta nu face decât să faci foarte multe greșeli. Dacă nu înțelegem rostul Anca, ești prezent, da? Când zici la a treia, înseamnă că e la volum. Da? Când zici la a doua, bun, area pătratului. Cât este area pătratului?
area pătratului e L la 3. La 2. La 2. Atenție, atenție, Miruna. Miruna, spui pe fiecare clipă, la fiecare secundă, spui câte o trăsnai. Mai hai să luăm ușor. Hai să luăm de acolo. Vedeți, cu ocazia asta mi-am dat seama că nu știm foarte multe lucruri la matematică. Din nou, trebuie să vă spun, eu eram cel mai bun la, la fizică, pentru că aveam instrumentul matematic mai bun decât a profesorului. Da? Și fenomenul fizic îl pipăiam și de ce îl depășeam pe el? Ăsta era rostul. Matematica trebuie privită ca un instrument de lucru pentru celelalte discipline. Așadar, hai să luăm corpul arii, să zicem așa. Arii, da? Arii. Mai întâi triunghi, vorbiți de triunghi. Cine este egal area unui triunghi? A, B, C. Area unui triunghi, cine știe? Area unui triunghi este egal cu... Nu știu, gata. Adică să zicem să ne gândim. Hai să mergem la așa. Plecăm de la pătrat. Cu cine este egal area unui pătrat? Pătratul așa înseamnă toate laturile egale, da? Da. A, B, C, D. Hai ca să fie eu. Da. Cu cine este egal? Area lui A, B, C, D. Pătrat, da? Cât? N la 2. Pătrat. Pătrat. De laturile. Adică mulțim asta, măi, asta trebuie să înțelegi, că mulțim dimensiunea asta cu asta la altă. Da? Da? Dimensiunea asta ori asta. Și fiind pătrat, amândouă sunt egale. Deci egal cu L la a doua. Area pătratului, da? Cu cine este egal area unui dreptunghi? Area unui dreptunghi. Uite. A, B, C, D. Cu cine este egal area dreptunghiului? Cu... La lățimea lungimea. Sigur că da, dimensiunea asta, ori dimensiunea asta. Deci L mare, ori L mic. L mare, da? L mare, ori L mic. Asta este egal la area unui dreptunghi. Te întreb acum. Vrem să aflăm area unui triunghi. Nu știm să o aflăm. Da? Da. Dar dacă ar fi un triunghi dreptunghic, ai putea să o afli? Uite așa, dacă ar fi un triunghi dreptunghic. A, B, C. Am vorbit de triunghiul dreptunghice, da? Da. Știm ce este un triunghi dreptunghic, e triunghiul care are un unghi de 90 de grade. Cu cine este egal area unui triunghi? Anca? Are un triunghi dreptunghic. Este jumătate dintr-un dreptunghi. Ia uitați, dacă eu fac dreptunghiul ăsta, aici, A, cu A, B, C, A prim, deci am făcut, am completat cu triunghiul ăsta, cele două triunghiuri au completat un dreptunghi. Nu te mai juca cu telefonul, că ești neatent. Caută densitatea. O să o găsim, o să o găsim. Ești neatent și atunci pierdem exact. Perfecția. Cu cine este egal? Area unui dreptunghi, mai devreme am spus. Cu lățimea ori lungimea. Perfect. Adică asta toată. Deci area lui A, B, A prim, C, egal cu AB, ori AC. AB ori AC. Da? Lungimea ori lățimea. De acord, da? Lungimea ori lățimea. Da. Dar dacă vrei urma triunghiului a unuia dintre cele două triunghiuri, cu cine va fi atunci area? Cu... Împărțit la 2, adică area de înainte împărțit la 2. Deci area lui, doar atât, a lui A, B, C, egal fostul dreptunghi, area fostului dreptunghi, A, B, ori A, C, supra 2. Sau alte spus, baza ori înălțimea. Da? AB ori înălțimea și supra 2 din motivul ăsta, că e jumătate din dreptunghi. Da? E foarte clar. Iar dacă vreți a unui triunghi de ăsta, păi eu mă pot gândi că pot duce înălțimea din C. C prim. Și am în clipa asta două triunghiuri dreptunghice. Corect. Da? Deci, iată, voi spune așa. Că aia
să nu șterg pe ăsta până la urmă, că probabil ne trebuie să mă întorc. Aria cui? Aria triunghiului ABC, al ABC, înseamnă aria mai întâi a lui A, C prin C, lui A, C prin C, plus aria lui C, C prin B, C, C prin B. Și dăm mai departe cu aria lui A, C, C prim, este A, C prim, baza A, C prim, ori înălțimea A, C, C prim. Da? Este egal cu A, C prim, ori C, C prim, supra 2. Plus a lui A, C prim, B. Cât este în calul lui A, C prim, B? A, C prim, B. Cât este aria? Păi după ce am vorbit până... Este? Îl vezi pe A, C prin B? A, C prin B. Da? Cu cine este egal? Miruna? Cu A, C, C, C prim. Cum să fie numai C, C prim? C, C prim e o dimensiune, e un segment. Păi e cu lungimea. Păi cu o singură lungime nu se poate, trebuie să fie un produs. Lungimea ori... Oricare. Păi am vorbit mai înainte, a unui triunghi cu cine este egal? Oricare, nu, așa. Deci, baza, cum stă el pe C prin B, ori înălțimea C, C prim. Păi măi, dacă ați avut-o pe asta ca explicație, uite ce am spus mai devreme. Că aria lui AC prin C, după ce m-am arătat la triunghi dreptunghic, este baza AC prim, ori C, C prim. Și acum la ce? În partea cealaltă este aceeași chestie. Da. C prin B, ori C, C prim. E clar? Mirela, ce trebuie să insist? Spune ce trebuie să insist, că eu insist. E clar. Deci, plus cine? C prim. B. Oricine, Anca? C prin B, ori? C prin B, ori A, C. A, C prim. Ori C, C prim. Păi ori C, C prim, mă, fetelor, am spus de trei ori până acum. Deci, C prin B, ori C, C prim, supra 2. Că fiecare, fiecare de ăsta, măi, Anca, ăsta e jumătate dintr-un dreptunghi. Ăsta la altul este jumătate din alt dreptunghi, da? Și de aceea am spus că ia C prim, orice C prim și supra 2, fiindcă jumătate a rămas deoparte. Da? De aceea zic eu supra 2. La fel ăsta, la rândul, este C prim B ori C C prim și supra 2, din cauza că nu-i vorba și de asta de aici. Bun. Și cam mai departe cu ce observăm la cele două? C C prim? Este comun. Da. Ce prim îl vedem și aici și aici. Da. Putem spune că este cu un singur numitor și va fi egal cu AC prim ori C, C prim plus C prim B ori C, C prim totul supra 2 și egal mai departe cu. Observăm că C, C prim este comun. Vreau să vă întreb, Anca, nu numai simplu copia de pe tablă. Vreau să fii prezentă la lecție, adică să poți să lucrezi și tu fără să te mai auzi pe caiețel. Auzi ce spun eu și intervii, vorbești, conduci, calculul. Deci vedem acum că C, C prim este și în ăsta și în ăsta. Și C, C prim de un factor comun, da? Deci e mai departe cu vorbește tu, Anca. A, C prim... Păi scrim ce C prim. Pe lângă. Și scrie, Anca, scrie în timpul ăsta. Nu te uiți la tablă, ai caietelul tău, ai acolo de relațiile. Pur și simplu vorbești și scrii. Eu nu mai scriu, vorbești tu. AC prim plus AC B prim. Plus C prim B. Plus C prim B. Totul supra? Supra 2. Da. Și dau mai departe cu. C prim îl copiem. C prim. Ori. Cât este AC prim plus C prim B? Ne uităm pe figură. Uite pe A, C prim, ori C prim B. A, B. A, C prim plus C prim B este tot segmentul A, B. C, C prim, ori A, B. Totul supra 2. Și este egal, deci, hai să scrim mai întâi pe A, B. A, B, ori C, C prim, supra 2, da? Deci baza, ori înălțimea, supra 2. Baza, fetelor, ori înălțimea, și supra 2, pentru că am văzut 2 acela de da. Ăsta e motivul pentru care are un triunghi, este baza ori înălțimea supra 2. Și o ține în minte toată viața. Bineînțeles, depinde pe ce bază îl așezăm. Că dacă îl așezăm pe baza CB, înălțimea,
va pica undeva, poate, în afară. Nu știu unde pică. Dacă stai mai mare de 90 de grade, pică undeva mai în afară, pe exprimă. Sigur, tot așa. A aprind. E baza, ori a aprind supra 2. Iar dacă stă pe baza cealaltă, iarăși același lucru trebuie văzut. Deci depinde pe ce bază. Ce înălțimea? Drumul cel mai scurt. Am mai vorbit de asta, da? Da. Bun. Deci, area triunghiului, baza unui asupra tot. Area pătratului, latura pătrat, dreptunghiului, e lungimea înălțimii, da? Cele două dimensiuni. Când zici dreptunghi, mi-a trebuit să ai în minte figura asta. Când zici pătrat, trebuie să ai pe ăsta. Când zici triunghi, de acum știți ce înseamnă că atâta timp ați vorbit despre triunghiul, baza, când ai vorbit de arii, aceste formule trebuie să fie automat prezente în mintea ta. Paralelogram. Ce înseamnă paralelogram? E un patrulater în care laturile sunt laturile opuse sunt paralele două câte două. Deci, iată paralelogramul. Așa arată. A, B, C, D. Paralelogramul așa arată, spuneam. Și cu cine ar fi egal aria unui paralelogram? Cu baza ori înălțimea, ori latura? Păi când ai zis ori, ai trei dimensiuni. Pe trei. Păi cât îți trebuie? Două dimensiuni. Deci supra trei ai zis mai departe ori. Deci, mai e Miruna. Fă-ți un pic de ordine în mintea mea. La arii doar două dimensiuni. Asta ori asta. Nu baza trei. Baza ori înălțimea e la cine? La dreptunghi, la triunghi, baza ori înălțimea supra 2. Da? Dar la paralelogram cât este? Deci două dimensiuni. La arii numai două dimensiuni înmulțite. Deci două dimensiuni înmulțite, fetelor. Latura ori lungimea? Latura ori lungimea. Latura poate fi la întâmplare oricare. Lungimea cui? Lungimea cu lățimea. Lungimea cu lățimea era dreptunghi, era. Păi și aici nu e același lucru, mai că să fie verticală. Păi asta vreau să înțelegi bine. Care dimensiune înmulțite? Iată, fetelor, cum face. Dacă iau colțul ăsta, duc înălțimea de dreptunghi, și triunghiul ăsta îl lipesc în partea asta, ce am făcut? Din fostul paralelogram, ce am reușit acum să aranjez? Dacă colțul de aici îl iau și îl pun în partea asta. Un dreptunghi. Este un dreptunghi. Și cu cine este egal aia unui dreptunghi? Cu latura... Stai! Cu lungimea ori lățimea pe 2. Păi de ce supra 2? De ce la dreptunghi? De ce supra 2? Hai, fă mă să înțeleg, că eu tot nu înțeleg. De ce e zis supra 2? Ce și-o mai întâlnit. Păi, nu în cazul să părți dialog cu mama, îl părți cu mine. Da? Pentru că această frământare a ta de a-i răspunde mamei este o greșeală. Îl părți cu mine pentru că eu vreau să văd cum, de ce ai gândit așa. Când mai devreme am desenat dreptunghiul, mai am dreptunghiul și am stabilit împreună că lungimea lățimea, nu? Am desenat asta ori asta la dreptunghi. De ce ai zis supra 2? Ce am zis împărțit la 2? La triunghi, dreptunghic? Ca să împărțim în două? Deci n-ai voie să... Acum le-am făcut, acum să le uităm. Nu-i posibil asta. Te concentrezi și te concentrezi la două ca să înțelegem niște lucruri, să rămâne cu ceva. Așa putem repeta la nesfârșit și nimic nu rămâne. Deci, hai să vedem încă o dată. Pătratul, știi care, cum arată pătratul? Da. Ce este pătratul? Pătratul legal. Deci e patrulaterul, care are toate laturile egale și unghiul e 90 de grade important, că există și un altul care se cheamă rom. Uite, așa. Se cheamă ăsta romul, da? Toate laturile tot așa sunt egale. Dar nu mai este... Nu-i pătrat. Deci unghiul nu mai este de 90 de grade la rom. Așadar, în clipa de față, dreptunghi când am spus, luăm pe rând, pătratul, pătratul. Ăsta este pătratul, da? Și cu cine este egal elementa areului pătrat? L la 2. Din cauza că zice asta, ori asta.
Și fiindcă am două egale, de ce e el la două? Nu că e o formulă și stai să te gândești, vrei să scornești din mintea ta. Măi, fetelor, vreau să simțiți practic fenomenul. Ideea de arii. Două dimensiuni mulțite. De la dreptunghi, dacă am înțeles-o că la dreptunghi, nu am timp să, sau nu-i cazul să vă demonstrez de ce la dreptunghi e, o luați ca o, un lucru clar, concret, ca e dimensiunea asta, ori asta. Da? Și asta, ori asta, când amândouă sunt egale, asta, ori asta, înseamnă la a doua. Nu, are pătratului, trebuie să zici lui pătrat. Nu așa, nu vreau așa. Vreau să simțiți că e vorba de fostul dreptunghi, în care era vorba de lungimea asta, ori asta, și fiindcă amândouă sunt egale, de ce e latura la a doua? Ăsta e motivul. Bine. Deci, recapitulăm. La pătrat, cu cine este egal la aria pătratului? Latura la a doua. La dreptunghi? Lățimea ori lungime. Lățimea ori lungime. Mai clar să fie asta, da? Pătrat, latura pătrat, dreptunghi, lungimea ori lățimea. Dar la triunghi? E cu baza. Baza o lățimea supra 2. Dar de ce supra 2? Pentru că... E jumătate din cine? Din dreptunghi. Din dreptunghi. Deci e jumătate din dreptunghi. De-aia e supra 2. Nu dau motiv. Deci lungimea ori lățimea și supra, una ori cealaltă supra 2. Te uiți numai la mine, am zis. Nu fii frământat, zi de aia replica mamei. Miruna, ascultă ce spun eu aici. Comanda la mine, ca în armată. Așa. Ei bine, acum, când am zis parlogram, vedeți figura. Dacă iei colțul ăsta și-l mulți în partea asta, se realizează un ce? Un dreptunghi. Cu cine era la dreptunghi area? La dreptunghi area cu... Încă o dată, Mică. Înălțimea, lungimea, ori lățimea. Cele două dimensiuni mulțite. Acum spunem, fiindcă asta e o dimensiune, care e cât asta de aici. Da? Sau cea dinainte. Sau cea dinainte, dacă luăm, revenim la forma inițială. Și spunem baza, nu ori cealaltă, ci ori înălțimea, că e cea de-a doua dimensiune a dreptunghiului, da? Deci, e baza, ori înălțimea, da? Deci, la paralelogram, aria, paralelogram, este baza AB, ori de deprim. Ori de deprim. Înălțimea. Înălțimea. Adică diferența dintre cele două drepte paralele. Da? Baza ori înălțimea este area unui paralelogram. La câte figuri geometrie v-am spus eu area? Hai să vă pun. Din nou. La pătrat. Pătrat. La... Cât este la pătrat? La doua. Așa. La? Dreptunghi. Dreptunghi. Și triunghi. Și triunghi. Și paralelogram acum. Deci, atenție, Anca, repete-le tu. La pătrat este asta, la? La doua. La pătrat este la doua. La dreptunghi este lățimea lungimea. Da. La triunghi, am zis? Nu. Este... Baza ori înălțimea supra 2, pentru că jumătate din dreptunghi. La paralelogram? La paralelogram. Baza ori înălțimea. Păi înălțimea. Că luând colțul, așa ții minte, luând colțul, transform, practic, îl transform într-un dreptunghi. Și dimensiunea asta ori dimensiunea cealaltă. Păi. Simplu, ca să faceți legături. Că mecanic, fetelor, mecanic, dacă se face matematica, observ la voi, nu are niciun Dumnezeu, pentru că de fiecare dată vezi cum, la treia, la a doua, la nu știu ce, nu știu cum. Nimic nu e clar în mintea voastră, da? Bun. Deci spunem, figurile care am văzut la arii sunt triunghi, dreptunghi, pătrat, paralelogram. Și acum rombul. Ia să vă mai este timp. 49. Este, mai avem un pic, da? La să termin și cu arele astea și urmă ne ducem și la romb. Rombul este figura care am desenat-o mai devreme,
cu toate laturile egale, dar care nu mai sunt, e un fel de parlogram în care toate laturile sunt egale. Da? Ei bine, rombul este fetelor, jumătate dintr-un dreptunghi, dacă aș duce prin ăsta paralele și aș forma dreptunghiul, observăm că se întâmplă ca doar 4 din cele 8 dreptunghiuri, din cele 8 triunghiuri să fie în rom. Doar 4. Deci A, B, C, D. Uitați-vă, 1, a rămas 1 deoparte. 2, a rămas 2 deoparte. 3, a rămas 3 de partea altă. 3 prim, hai, 1 prim, 2 prim. 4 și 4 prim. Ei, dacă rămân jumătate din dreptunghi, la dreptunghi știm cu cine este egal area. Cu cine este egal area? La dreptunghi este egal cu R la 2. El? Cum? El la 2? La pătrat egal cu R la 2. Miruna, nu poți să greșești așa. El la 2 arunci. La dreptunghi este egal cu lățimea ori lungimea. Păi n-ai cum să arunci vorbile așa, mă. Sunt spuse de tine. Sunt rodul unei gândiri. Când te-am întrebat ceva, trebuie să apară chestia. La ce m-a întrebat? În mintea ta, la ce m-a întrebat? La dreptunghi. Păi la dreptunghi este lungime ori lățime, da? Adică asta toată, ori asta toată. Da. Ori să urătă, în loc să zic asta de aici, poți să zic A, C? Da. Că sunt, nu? Sunt congruente astea. Și în loc să zic dimensiunea asta, poți să zic de B? Da. Deci, area rombului, romb, este egal cu AC ori DB, AC ori DB, dar oare chiar complet sau au rămas pe afară o parte din ele? 1, 2, 3 și 4. Deci au rămas 1 prim, 2 prim, 3 prim și 4 prim. Da. Deci jumătate au rămas afară. Așa că area rombului înseamnă AC ori DB supra 2. Da? Se notează asta de regulă cu D1, să zic, iar cealaltă se notează cu D2, și atunci vine D1 ori D2, diagonala 1 ori diagonala 2 și supra 2. Deci area rombului este D1 ori D2 supra 2. Da. La câte figuri v-am arătat până acum? Area? 5. E vorba și de romb. Mai este trapezul. Trapezul este patrulaterul în care două laturi sunt paralele. Da? Două laturi sunt paralele. A, B, C, D. Deci patrulaterul în care două laturi, scrieți în dreptul său repede, patrulaterul în care două laturi sunt paralele. Da? De ce? Paralel cu A, B. Ăsta e trapezul. Să vedeți ce e ideea. Am să duc la mijloc o linie care se numește linie mijlocie. Da? Pe la mijloc. Și am să notez cu mie. Adică iau mijlocul lui D, A, mijlocul lui C, B și ducem linia mijlocie. Și acum, pe la linia mijlocie, cobor, ducem o perpendiculară pe cele două drepte paralele și notăm cu R și Q, R și Q asta. La fel facem partea asta și notăm cu S și T, S și T. Și ce am transformat din paralogramul ăsta prin această mișcare, mai întâi am dus linia mijlocie, am dus perpendicular la acestea, ce este figura R, Q, T, S? Este o dreptunghi. Deci, R, mai întâi să zicem că M e linie mijlocie. Da? M e linie mijlocie. Apoi, de aici, ducând pe perpendicularea, R, Q, T, S, R, Q, T, S, C,
ce este RQTS? RQTS este? RQTS? Dreptunghi. Da? Dreptunghi. Spuneți-mi, cu cine este area dreptunghiului? Area dreptunghiului e lățimea ori lungimea. Da? Area lui RQTS ar fi egală cu lățimea ar fi QT. QT. Da, ori? Ori RQ. Da. Cealaltă dimensiune. Ori RQ. Ori RQ. Dar în loc de QT, în loc de QT, poți să spun că este IMN? Da, da. Deci în loc de QT poți să spun că este IMN. Deci este egal cu IMN. Ori RQ, în loc de RQ poți să spun că e distanța dintre cele două paralele? DD prim? Asta e cât asta? Cât RQ? Da. Sigur că da. Deci ori DD prim, e menor DD prim. Și cam mai departe cu. În loc de IMN, eu am să spun că este DC plus AB supra 2. Adică DC-ul să notăm cu S, nu, cu E și F. Am să fac așa, aici cu F. Vreau să vă atrag atenția că în componența lui M-N intră M-E plus E-F plus e fiel. Deci, M-N este egală cu M-E plus E-F E-F plus E-F și plus cine? F-N. Plus F-N. Plus F, F. Bun. În componența lui AB, tot AB-ul, deci AB, este compus din AD' plus D'T, D'T și plus TB. De acord cu asta? Plus TB. Ei. Deci, încă o dată reiau. MN se compune din ME plus EF plus FN. Dar ME e jumătate din A de prim. Pentru că e la mijloc aici. Da? Deci asta ME, uite, ca să înțelegeți, când am dus pe așa, asta ME e cât asta. Da. Dar asta e cât asta. Că din dreptunghiul ăsta, dacă îl duc așa, l-am dat în două. Da, da, da. Din diagonalele acestea care s-au dus. Deci, în clipa de față, pot să spun că în loc de A de prim, de două ori e mie. Da. Deci, în loc de A de prim, hai să scriu așa, că A de prim, este de două ori e. Și eu acum am să zic așa. În loc de A de prim, de două ori M-E. Deci egal cu de două ori M-E. De două ori M-E. Plus de prim. De prim. Ce prim, dacă vreți. Ce prim, să punem. Să punem ce prim, ca să fie treaba, da. Plus ce prim. Am zis aici de prim T. Da. Dar de prim ce prim. Ce da. Prim, da. Ca să facem legătura. Plus de prim ce prim, lăsăm de prim ce prim, și plus ce prim T, ce prim B, pardon, ce prim B. Iar ce prim B ăsta e de două ori F, el, din aceeași motiv. Deci ce prim plus de două ori, am să spun, de două ori F, el. F, el. Le iau o dată. Deci A, B, se iau aici.
AB este egal cu 59, domn profesor Opresc? Da.